România are rată mică de absorpție a fondurilor europene pentru că proiectele propuse spre finanțare sunt slăbuțe. Comisia Europeană somează autoritățile românești să ducă spre finanțare proiecte serioase, mai ales că bani europeni există. Comisarul european Corina Crețu a lansat astăzi un apel public către Ministerul Transporturilor să vină cu, citez, proiecte mature care să fie finanțate din bani europeni. Haideți să vedem ce spune Corina Crețu despre infrastructura de transport din România. Infrastructura de transport este o problemă, am spus-o, o repet. Avem în analiză, la ora actuală, și ideea de a aproba parțial Gara de Nord Otopeni este ultimul proiect pe care îl avem. Așteptăm proiecte mari, Sibiu-Pitești, Pitești-Craiova, Podul de la Breda, alte proiecte pentru a genera cheltuieli. Așa cum spuneam, deocamdată se cheltuie pe proiecte fazate, dar începând cu anul 2019 va exista riscul de a pierde plata, că nu se vor genera cereri de plată și, de asemenea, facturi pentru a plăti proiecte de infrastructură. Corina Crețu a mai spus că absorpția fondurilor europene este scăzută, pe de o parte din cauza regulilor dure impuse de Comisia Europeană, pe de altă parte de piedicile puse de autoritățile locale. Mai exact, potrivit comisarului european, multe state membre includ în ghidurile de accesare a fondurilor europene tot felul de condiționalități, în plus față de regulamentele europene. Corina Crețu a fost astăzi într-o vizită în Cluj-Napoca, alături de comisarul european pentru agricultură Phil Hogan. Cei doi comisari au participat la un dialog cu cetățenii despre viitorul Europei.